Bună ziua, dragi invitați! Sunt Carmen Oltean, poetă și ambasadoare a organizației Femei de Succes. Femei de Succes este o organizație non-profit canadiană dedicată inspirării, motivării și sprijinirii femeilor pentru a-și atinge potențialul maxim. Oferim oportunități de networking, mentorat și consultanță, astfel încât fiecare femeie să aibă susținerea necesară pentru a-și defini succesul în proprii ei termeni. Aici femeile se întâlnesc, discută idei, se susțin și își împărtășesc frumosul, povestea, proiectele și pasiunile. Sunt încântată să fiu astăzi aici alături de una dintre membrele noastre din mediul de afaceri, Roxana Ichim, care dorește să-și împărtășească povestea, parcursul către succes și motivele pentru care a ales să facă parte din Femei de Succes. Roxana Ichim este coach cu certificare în nutriție holistică și antrenoare personală din Waterloo, Canada. Fostă sportivă de performanță în sărituri în apă. Este de asemenea mama a 3 copii, soție și o entuziastă a sănătății. Experiențele personale, inclusiv provocările legate de sarcini obținute prin fertilizare in vitro, au determinat-o să se concentreze pe nutriție și bunăstare, ceea ce a condus la cariera sa actuală în coaching holistic. Roxana a fost inspirată să întoarcă de pe dos pe față experiența ei în succes, în succesul de a deveni mamă în pofida situației personale. Succesul devine o luptă câștigată prin viziunea de a ne reinventa. Prin platforma sa, iRoxy Coach, Roxana oferă evaluări de wellness și planuri personalizate pentru a sprijini oamenii să-și atingă obiectivele de sănătate și fitness. Ea promovează o abordare integrată a sănătății, care îmbină fitnessul fizic cu bunăstarea mentală și emoțională, asigurând un stil de viață echilibrat. Pe lângă activitatea sa de coach, Roxana este coordonatoare de voluntari în cadrul Comitetului Executiv al Organizației Femei de Succes, unde își folosește expertiza în nutriție holistică pentru a sprijini comunitatea. Pentru o perspectivă mai detaliată asupra activității sale, o lăsăm pe ea să ne prezinte. Bine ai venit! Bine v-am găsit! Sunt bucuroasă să fiu iarăși parte din comunitate un pic mai activ și în, în această perioadă în care femeile încearcă să se serveze și să fie așa mai focusate pe ele însele, e mult mai bine să le reamintim că chiar se poate și mă bucur că inclusiv prin prezența mea în acest interviu mi s-a dovedit că chiar se poate cu toate provocările pe care le-am avut astăzi până aici. Mulțumesc frumos că ți-ai făcut timp. Te rog frumos să ne spui un pic despre povestea ta. Este fascinantă, te admir. Mulțumesc, acum am dat și mai multe emoții. Ce să zic, am fost întotdeauna o persoană pasionată de sănătate, de nutriție, de a face alegeri potrivite pentru mine. Părinții mei erau tot timpul în focusul ăsta, deși și ei ingineri de profesie, am avut în casă piramide cu cupru, beam tot felul de siropuri făcute de ei doar să nu ne ducă la doctor și a funcționat pentru că nu am fost niște copii bolnăvicioși, am fost niște copii solizi. Părinții mei s-au focusat întotdeauna pe sport, mi-au dat această posibilitate să fac sărituri în apă în vremea aceea. Regimul și altele mi-au fost care mi-au tăiat această posibilitate și apoi a trebuit să urmez alte căi. Am fost întotdeauna o persoană activă, dar viața m-a lovit din mai multe direcții, aș putea să zic, înspre bine, bineînțeles, dar tot ce se întâmplă cu motiv și sunt sigură că asta a fost și situația mea. Am urmat tratamente de fertilizare ca să fac 2 copii. Am 2 copii minunați, slavă Domnului, am fost binecuvântată cu așa ceva să am 2 sarcini de succes, deși șansele erau foarte mici. Și ce să vezi, tot timpul această provocare de a
mă simți și de a arăta bine și de a face față solicitărilor cotidiene, m-a ținut în acest focus de a avea grijă de mine și am revenit în urmă cu 4 ani în această direcție intens, într-un moment în care și ceilalți aveau nevoie de sprijin și eu aveam nevoie de sprijin, într-o comunitate foarte frumoasă și foarte motivantă ne-am regăsit și atunci am decis să mut experiența mea și calificările mele la un alt nivel și să mă certific pentru a fi holistic coach și personal trainer aici în Canada. Și ce să vezi, când m-am apucat și am aplicat tot ceea ce am învățat și am pus totul cap la cap și am lucrat să fiu în cea mai bună versiune și să mă pregătesc așa cum trebuie de a fi fit by 40, asta a fost în capul meu în urmă cu 2 ani de zile. Întâmplarea a făcut că la 39 de ani și un pic am rămas însărcinată natural și așa a apărut al treilea copilaș în viața noastră și a treia minune și acum cu atât mai mult sunt motivată să am grijă de sănătatea mea și să împărtășesc și celorlalți ceea ce fac ca să pot să-i ajut și să fim cu toții sănătoși și capabili să facem față tuturor solicitărilor, pentru că solicitările sunt multe, după cum vezi. Ce frumos! L-am întâlnit pe bebeluș, v-am întâlnit pe toți la Gala Rec. Mie îmi plac bebelușii foarte mult și mi-amintesc că am fost fioasă să-ți cer să-l iau în brațe și să-l pupăcesc, pentru că nu știi niciodată cum reacționează o mamă. Și era foarte drăgălaș și ceilalți. Ce curaj pe tine să vii la o gală cu toată familia, cu copii de la mic la mare. Da. Așa am fost și noi crescuți, să mergem cu părinții peste tot și așa, și vrei, nu vrei, și noi facem la fel, că nu avem altă posibilitate și nu avem prea multă disponibilitate în jurul nostru să-i lăsăm cu cineva. Și eu consider că copiii învață din ceea ce văd, mai mult decât din ceea ce le spui și expunându-i la cât mai multe experiențe, ei sunt ca niște bureți așa și absorb tot ce au nevoie să absoarbă pe mai târziu. Da, foarte adevărat. Așa, aceeași atitudine am avut și eu, că țin minte că am fost în România și socrul meu zice, erau copii mici de 2-3 ani și zice, unde te duci cu copii? Cu copii nu se pleacă de acasă. Și mă umfla râsul și mi-am pus de treabă, am făcut ce am vrut eu. Ce este succesul pentru tine, dragă Roxana? Păi ce să zic, succesul de-a lungul vieții mele s-a schimbat de la una la alta. De exemplu, într-o zi, pentru mine succesul acum, ca mamă cu un bebeluș așa de mic, este să pot să am o conversație cu un adult la o oră potrivită. Succesul pentru mine poate să fie că m-am spălat pe cap astăzi sau alte din astea, dar lăsând gluma la o parte, nu pot să zic că niciodată nu am fost pasionată de diplome și certificări și de realizări, pentru că am făcut o facultate în România, am făcut un colegiu aici, m-am certificat în nutriție, m-am certificat ca și personal trainer, deci îmi place să învăț, îmi place să folosesc ceea ce mi se dau ca și resurse ca să avansez și să evoluez, dar pentru mine în acest moment succesul este mai mult capacitatea de a uh, face o balanță adevărată între ceea ce înseamnă carieră, ceea ce înseamnă munca mea și contribuția mea către acest domeniu și de a fi împreună cu familia și de a fi parte din familie, un sprijin real în ceea ce privește bunul mers al familiei, pentru că nu este neapărat despre câți bani, câte mașini, câte case, câte astea poți să obții, ci despre cât de mulți oameni poți să ajuți și să impactezi cu ceea ce tu știi și ceea ce tu poți să dai și în ceea ce tu poți să-i ajuți pe oameni. Asta din punct de vedere al carierei, dar din punct de vedere al familiei, tocmai făcând toate astea, fără să neglijezi familia, pentru că în acest moment aici este succesul pentru mine, undeva să am capacitatea să balancez familia și munca astfel încât
să am o contribuție reală și în viața celor mici și să pot să-i ajut și pe ei să învețe din ceea ce fac eu. Și am fost foarte surprinsă să văd cum copiii mei au început deja să se uite la etichete, să nu mănânce nu știu ce și nu știu cum. Și nici măcar nu este, știu că foarte multă lume când mă asociază așa poate cu ideea că de slăbit și de asta. Nu este nici măcar doar despre slăbit, este despre a avea realmente um, Regim sănătos? da, o viață armonioasă Echilibru. în toate punctele de vedere, că în momentul în care ne focusăm și pentru unii oameni, de exemplu, succesul poate uh, să fie de o anumită greutate, să zicem. Și pentru mine un succes anul ăsta ar putea să fie faptul că aș reveni la greutatea de dinainte de a avea copii. E un succes pe un domeniu, dar așa cum lucrez și eu cu foarte mulți oameni și încerc să le explic, să slăbim nu poate să fie doar asta scopul vieții noastre și nu este doar asta scopul, pentru că să slăbim, slăbim într-un final, slăbim, nu mai mâncăm și apoi slăbim. Dar important este cum cu armonie, cu ușurință, cu relaxare, pentru că acum, mai ales acum în martie, asta, toată lumea vrea să facă ceva și sunt dispuse unele persoane să facă cu orice preț, tot felul de ciudățenii, dar când schimbăm puțin perspectiva și ne gândim, da, hai să vedem ce înseamnă cu adevărat să fii bine în pielea ta, să fii bine cu tine și să fii bine în ceea ce faci, ca să poți să-ți iei asta pe termen lung. Pentru că asta e de fapt cheia, să ajungem acolo. Succesul pentru mine, succesul este să fiu sănătoasă, să pot să am energie și să pot să fac alegeri atunci când am nevoie să fiu undeva, să pot să fac alegeri, ok, orice șifonierul meu mă potrivește și îmi vine bine. Nu este neapărat despre a avea kilograme la cântar. Asta e. Ești foarte pasionată, suntem pe aceeași lungime de undă și, într-adevăr, este o artă să îmbinăm tot, mental, spiritual, fizic. Îți mulțumesc, ai explicat foarte bine, mesajul tău este foarte frumos. Mai am o întrebare. De ce te-a determinat să te alături organizației Femei de Succes? Oh, asta a fost de mult, de mult, de mult. Cred că a fost în 2013. Eu am venit în Canada în 2012 spre final și n-aș putea să îmi reamintesc neapărat cum am aflat. Știu că și atunci era prezentă organizația pe social media, știu că erau doamnele foarte active și așa, dar în dorința de a afla cât mai multe despre ceea ce se întâmplă în noua mea țară și în noua mea casă și în dorința de a de a cunoaște oameni și de a fi cu oameni de succes, cu oameni care fac mai mult decât tradiționalul ce ni se spunea nouă, venim în Canada, ne luăm un job și orice ar fi ăla de job, numai să te duci să ți-l iei. Am avut această surpriză și cred că dacă nu cumva tot la o aniversare am ajuns undeva în Toronto, asta mi-aduc aminte, că am mers o mână de doamne împreună, ne-am întâlnit, am povestit, am făcut cunoștință și în momentul în care am văzut ce uh, spirit au fiecare dintre doamnele cu care m-am întâlnit atunci și cu care sunt în continuare prietenă încă de mulți ani, m-am hotărât să fiu parte din organizație și să ajut organizația așa cum pot eu, pentru că atunci când primești ceva, simt că este inevitabil că dăm și înapoi ceea ce primim și asta a fost de la început, match, ne-am întâlnit, ne-am văzut, ne-am plăcut și am rămas în organizație tocmai pentru că am apreciat eforturile tuturor voluntarilor care au fost și au făcut, n-aș vrea să zic că minuni, dar au pus bazele unei platforme unde persoanele cu același spirit antreprenorial și un spirit de a face mai mult decât sunt oamenii obișnuiți, să meargă un pic mai departe, să dăruiască din timpul lor, să dăruiască din cunoștințele lor.
am regăsit aici toate astea și am hotărât să rămân. De mare sprijin și de mare ajutor, mai ales în perioada pandemiei, când întâlnirile online, vreau să spun că era așa gura noastră de aer la cafea sâmbătă dimineața să vedem oameni, să socializăm, pentru că atunci a fost într-adevăr un moment definitoriu, dar și leadership-ul și atitudinea persoanelor din organizație au făcut tocmai ca să solidifice relațiile și să solidifice apartenența la comunitate și bucuria de a fi împreună și mai ales puterea comunității. Ce frumos! Păi așa ne identificăm ca și comunitate și într-adevăr are o putere foarte mare. Mă bucur mult să aud așa feedback pozitiv de la tine. Dacă nu mai ai nimic de spus sau să adaugi, am o încheiere pentru femei de succes. Mai ai ceva de adăugat? Ce să zic, mă bucur că pot să fiu și mai activă în partea asta de voluntariat și să ajut pe cât pot și pe parte de coordonare de voluntari și pe parte de promovare pe social media, să-mi folosesc și abilitățile de acolo din astea și nu pot decât să le urez tuturor femeilor de succes, succes în acest nou an și să ne vedem cu bine în persoană cât de curând. Este foarte bine primit tot ce faci. Încheiem acest interviu cu recunoștință și admirație pentru tot ce ai împărtășit astăzi. Prin povestea ta, inspirația și lecțiile valoroase, ai demonstrat încă o dată că succesul nu este doar despre rezultate, ci despre curaj, perseverență și impactul pe care îl avem asupra celor din jur. Îți mulțumesc pentru timpul și energia ta, pentru deschiderea cu care ai vorbit, pentru exemplu care îl oferi femeilor și care își construiesc propriul drum. Suntem onorate să te promovăm și să ducem mai departe mesajul tău, astfel încât tot mai multe femei să fie motivate să-și urmeze visurile. Te apreciem și așteptăm cu nerăbdare să te vedem în continuare strălucind. Am creat un mesaj mai poetic, am zis vocile care ne definesc. În fiecare zi suntem puși în fața unei alegeri, să ne ascultăm vocea interioară sau să o lăsăm să se piardă în zgomotul îndoielii. De câte ori nu am simțit că în noi se află idei, visuri, creații și n-au ajuns să prindă viață, doar pentru că ne-a lipsit curajul să le dăm glas. Și totuși, în momentele de sinceritate profundă, fiecare dintre noi este capabil să atingă adevăruri universale. Aici, în acest spațiu de dialog, am descoperit împreună puterea de a ne urma vocația, fără baricade și fără teama de eșec. În fiecare zi, o nouă voce, o nouă poveste, o nouă dovadă că suntem parte dintr-o mare creație. Toți avem în noi un artist, un gânditor, un vizionar. Trebuie doar să avem încredere în ce ne cheamă din interior. Astăzi Roxana ne-a împărtășit povestea ei. Poate vom regăsi în ea ceva din noi. Poate ne va inspira să facem primul pas. Mulțumim Organizației Femei de Succes că existați și cu respect și admirație să ne vedem cu bine la aniversare. Îți mulțumesc Numai foarte bine, mult abia aștept să ne vedem. și eu.